Bună dimineața, dragi prieteni! Este 25 iunie și mă bucur să vă salut de la Oradea din România. Marți, 25 iunie, ca să clarific, facem un scurt video despre ultima noastră etapă și despre ceea ce facem pentru porumbei zilele acestea și cum pregătim etapele următoare. Duminică, 23 iunie, am avut a patra etapă de demifon, 370 de kilometri, Paprika. Cea de-a opta etapă de concurs. Porumbei au venit foarte bine și sunt foarte bucuros că femeia 998, campioana națională la general anul trecut, a sosit pe locul 3 pe clasamentul general în acest concurs. În același timp am clasat 13 din 19 porumbei angajați, 1% mulțumitor și un concurs bun. Primul concurs la care colegii mei de la organizare au decis să îmbarcăm de dimineață. Mașina a ajuns la 9 seara pe locul de lansare, porumbei au primit mâncare și asta s-a văzut în sosirile porumbeilor. Deși vremea a fost neprielnică și deși au prins și ploi pe traseu și în unele zone a județului chiar a plouat destul de urât și a fost mai dificil pentru unii porumbei, totuși porumbeii s-au strâns foarte, foarte bine, sunt foarte bine odihniți. Ieri, așa cum știți, porumbeii au fost ținuți închiși. A doua zi pe concurs noi ținem porumbei închiși. La sosire au primit amestecul de 3, Super Diet, Energy și orez nedecorticat, ceaiul cu Biotix și cu miere de albine. Seara au primit deja Super Dietă cu protein, tabletă și Magic în apa de băut. Ieri am continuat cu Triconatura. Deja cred că este a patra etapă în care după etapă dăm 3-4 mese în funcție de posibilități și de program cu Triconatura. Și azi, ca să zic așa, intrăm într-un fel de linie dreaptă a pregătirii porumbeilor, pentru că mâine porumbeii vor pleca la maraton, 730 de kilometri, Carlo Vivari. Anul acesta nu angajăm deocamdată porumbei la cursele extreme pentru că nu avem un lot suficient de valoros pentru asta. În schimb, vom angaja porumbei pentru Carlo Vivari și pentru Trebic, 500 de kilometri, o etapă care ne interesează în mod special pentru categoria general și pentru categoria Gold. Ținta noastră, așa cum v-am spus la începutul sezonului, ținta noastră principală este general palmares și viteză palmares. Iar dacă păsele pe care le avem pentru maraton vor reuși să ne aducă bucurii, va fi cu atât mai bine. În această dimineață, hrană tip concurs, deja nu mai avem timp de prea multe zile de super dietă. Pe această hrană s-a pus Healthy Oil cu Fly Power, fapt care o face nu foarte plăcută pentru porumbei, dar foarte utilă. Healthy Oil-ul, la fel ca Triconatura, la fel ca Magic-ul, la fel ca Tricogo, sunt produse care lucrează foarte mult. Astea le-am și pus aici. Sunt produse care lucrează foarte mult pe zona sănătății porumbeilor, a sănătății naturale, mai ales a Healthy Oil-ul. Acestea sunt produsele pe care porumbeii le primesc astăzi, porumbeii noștri pe ansamblu, în principal Fly Power și Healthy Oil pe boabe, Magic în apa de băut, aici apa cu Magic. Puii primesc Impact 10 zile continuu și în același timp la pui am început un tratament cu ulei de cocos și Triconatura. Așadar, haideți să vedem. Femeile azi au fost lăsate afară, au zburat 17 minute la dispariție și diseară vor mânca, în mod sigur, mai bine. Aseară au mâncat foarte bine și lucrul ăsta se vede în felul în care mănâncă. Hai!
După cum ați văzut, nu sunt foarte înfometate. Pe lângă această hrană tip concurs, porumbeii primesc și supliment de energie, aproximativ 3 grame pe porumbel și dimineața și seara ca și pregătire, și primesc și aproximativ 3 alune pe porumbel. Diseară vor primi mai multe alune, cam câte vor să mănânce, și mâine la fel în ziua îmbarcării. Mâine dimineață vom face un antrenament porumbeilor, care va conta și pentru porumbeii de maraton și pentru porumbeii de fond, aproximativ 100 de kilometri de dimineață. Se vor întâlni cu masculii, le vom separa. La separare folosim un truc. Mutăm prima dată femelele și masculii rămân pe boxă și abia după aia punem masculii în spate, astfel ca în memoria femelelor să rămână faptul că masculii sunt pe boxă și că le așteaptă acasă, urmând ca mâine, după masă, să fie duse femelele pentru cursa de maraton la îmbarcare, iar joi, direct de aici, din volieră, femelele pentru cursa de fond. Cam atât în acest moment. Așa cum v-am spus, am trecut de etapa 8-a, urmează sâmbătă etapa a 9-a, o etapă dublă, triplă de fapt, dar noi participăm doar la 2, la 500 și la 730. Încet, încet ne apropiem de finalul sezonului, se încheie normele, se fac punctajele și un lucru îmbucurător până în acest moment este că porumbeii noștri n-au primit niciun medicament, 0 medicamente, deși unii îi văd că sunt afectați, vreau să mă țin de această politică și cu orice risc să o duc înainte. Cred că Triconatura, Magic, Healthy Oil și alte câteva suplimente ajută foarte mult să ții porumbeii sănătoși fără medicamente. Sper că v-a plăcut acest video, aștept părerile voastre în comentarii și mai ales dacă nu v-ați abonat încă, vă invit să o faceți și vă mai invit să faceți ceva. Trimiteți aceste videouri și prietenilor voștri columbofili. În mod sigur au ce învăța din ele sau în mod sigur părerea lor mă poate ajuta pe mine să evoluez, să fac lucrurile mai bine. Înainte de a vă saluta, am să mă pregătesc să pun apa porumbeilor și să continui programul de aici, în timp ce de aici, de la Oradea, vă doresc tuturor o zi minunată și succes în tot ce faceți.